Zici că tot e bine? Ăsta are puține aici numere, văd că uite. Stai că mai are și jos. Asta sunt la dublu, ori 20, ori 10, ori 5 și ori 2. Astea sunt câștigătoare. Hai măcar cu ăsta să câștigăm. 25, 27, 38, 43, sus, jos, 48, 31, 35, 36, 22, 23 și ăsta e pe aproape 49, 41, n-am văzut, 19, cred că în pierdere merg astăzi, 47, 32, 40, 39, 45, 15, 11, 30, 13, 51, 50, băi, dă-te încolo, 24, 42, 33, 12, 37, 36,